Nu vezi? Ești prost, nu vezi în față? Să vă arăt. Stai să răspund! Stai, lasă fata! Mamă, ne fute și noi! Să moară mie dacă ne fute și noi! Mamă, sunteți clasa gay! Ia tăceți, mă! Mai ești virgină? Te faci călugă, este? Mamă, fată, ne fute și noi la apă! Mamă, ce te exciți, au! Uite așa faci! Da, liber, așa. Și stai, uite-te, intră. Blondule! Pune mâna pe cur, pune mâna pe cur, dă-te! Dă-te ce care s-a mai mutat! Nici până asta aici, nu mai zbate la față. Bă, Blondule, vezi că dacă o cunoști pe asta, o cunoști pe măsa. Mamă! Hai, gata că vezi că nu mai filmez.